Salut prieteni, eu sunt Miruna și astăzi jucăm Nine Cat Lost in Space. Este un joculeț foarte drăguț. Este foarte cunoscut, cred că știți. Bine, acum noi putem să ne facem un skin. Ce drăguț! Îmi fac fața albă. Ok. Și cred că asta o să eu las așa. Rău. Trebuie neapărat niște scripturi acolo cu băi. Sprinkles. Și asta o las așa. Ok. Pot să fac o condiție de altfel. Să facem ceva de genul ăsta. Ok, și acum hai să... pot să-l vând. Ok, acum hai să încercăm pe clasic. Pentru că da. Prima oară avem misiunea să adunăm mâncare. Ce drăguț! Place. E un joc adorabil, îl ador. What is this? My god. Ce de se mișcă. Ce e aia? Gogoașa! Vreau gogoașa! Vreau gogoașa! Nu! De ce nu vii la mine, gogoașa? Am făcut un achievement. Haide, vină la mine! Vină la mine! O să fie bine! Haide, te rog! Yes! Am luat gogoașa! Nu sari peste extraterestru. Oh, gata. Asta a fost tot o misiune sau... Nu, am pierdut. Ok. Mi-a plăcut. Dar cât pot să editez asta? Pot să fie... Da, e cu dulceață. Nu mă judecați. Stai puțin. Trebuie să schimb culoarea fundiței. Trebuie să fac mai deschisă. Așa. Acum arată super. Îmi place. Ok, hai să dăm play. Și să facem încă două. Asta. Mamă, se mișcă greu. Vreau altceva. Am văzut că mai sunt niște moduri de joc și cred că o să le cer și pe alea. Ia-l pe a. Eu o să iau extraterestrul ăla. Ce? Un achievement! Yay! Înțeles că achievementurile astea îmi dau bani sau ceva. Și chestii pentru... Și am înțeles că am și o bicicletă de asta a mea. What? Ce? Ce? Asta a fost foarte ciudat. Drăguț! Am terminat o misiune. Astea sunt obiective. Da. Și avem mai pisicuța noastră. Pisica noastră. I-a plăcut. O jucărie. Să fie roșie. Bine, îți dau o jucărie. O jucărie roșie. Ia, joacă-te. Pot să eu cât de mișto este. N I A N. Haide, prinde-o. Foarte drăguț joculețul. Îl ador. Ok. Aparent avem niște obiective de făcut. Aici avem primul obiectiv. Al doilea, de fapt, am făcut niște obiective. Ia bănuțul. Ce era aia? Făcută, vreau eu făcută aia. Fici bănuți.
Stai că n-am nevoie de mă. Nu te da măul ăla. Îmi place când pui picățele astea albe pe cutie. Se vede ca un Flippy. Scuzați-mi pentru chestia de mai devreme. Am fost neatentă și da. Acum să terminăm cu discuția noastră. Dar haideți să facem obiectivele. Așa. Ok. Nu asta am vrut să fac. Să dau așa. Pe clasic trebuie să jucăm, da? Trebuie să sparg 5 bombe. Bombă, nu am nicio bombă pe aici. Am nicio bombă pe aici. LOL, magnet de bani. Yes, mă îmbogățesc. Nia. Ador chestia asta, pe bune. Nu adorat, e adorabilă. Ca asta. Și ca asta mică. Vreau să iau magnetul, de ce? Nu. Mă rog. N-am văzut nicio bombă, pe bune? Upsi, am căzut. Ok, hai să căutăm bomba. Ce era aia, măscă de câini? Au. Bombele! Câine! Unde-s bombele pe bune acum? Unde-s bombele alea? Cum merge asta de fundal? Nu? Asta e rea! Bombă! Nu, trebuia să spar bomba! Oare mă lasă pe asta să sparg bombă sau ceva? Să se blocați. Ok. Am înțeles că aici sunt cele mai multe bombe. Am luat o literă care nu-mi trebuia, așa. Am înțeles că pot să cumpăr skin-uri dacă vreau. Wow, Doamne ferește. Bine, arată ciudat chestia aia din spatele meu. Pe bune de nu. Am luat același lucru pe bune? Mă rog. Ok. Stai mă că l-am trebuia fira. Nu, îmi trebuia și ăla, da. Fira, n-am prins. Deci erau două magnete și n-am prins niciunul. Nu știu ce s-a auzit, dar a fost ciudat. Bine, prieteni, cred că atât a fost episodul nostru de astăzi. Dacă v-a plăcut și mai vreți episoade, să nu uitați să dați like și să vă abonați. Și eu vă pup! Pa!